Tânărul conducea un autoturism pe raza localității Cluj-Napoca când, potrivit martorilor aflați la fața locului, acesta a început să facă slalom printre celelalte mașini aflate în trafic. La un moment dat, acesta a pierdut controlul volanului, a pătruns pe trotuar și a lovit o jardinieră de beton. În urma coliziunii, acesta s-a ales cu leziuni ușoare în zona capului. Tânărul a recunoscut că mașina nu era proprietate personală și era luată din atelierul auto la care este angajat. În urma testării cu aparatul etilotest, s-a stabilit că acesta avea o alcoolemie de 0,66 mg per litru alcool pur în aerul expirat și au fost recoltate mostre biologice pentru stabilirea gradului de alcoolemie în sânge. Tânărul a fost transportat la spital pentru investigații. Polițiștii aflați la fața locului au început cercetările pentru a stabili împrejurările exacte în care s-a produs accidentul.